o să întreb cum ți s-a părut procesul cu noi? De la primul telefon, când ne-am auzit noi în ianuarie, cum ți s-a părut tot parcursul ăsta? Cu exactitate, pentru că sunt un om al cifrelor și țin foarte bine minte datele. Pot să spun că te-am sunat pe 4 ianuarie. Am avut o discuție în care eu am încercat, în primul rând, nu neapărat să ajung la locația respectivă, cât și pur și simplu recunosc să ajung să am acea chimie cu tine. De ce spun acest lucru? Pentru că anunțul respectiv, eu l-am văzut și pe alte site-uri și am încercat să sun, să discut și cu alte persoane. Și am simțit o comunicare destul de slabă. Și am zis, ok, trebuie să ajung să discut cu un om cu care pot avea înțelegere, decât să mă gândesc că dau 2-3 lei mai puțin pe un apartament. Care, mă rog. Care, până la urmă, nu sunt sigur că aș fi ajuns la finalizarea acelei tranzacții dacă vorbeam cu o persoană cu care nu aveam acea chimie.